Salut! Ce faceți, dragi prieteni europeni? Bonjour, très bien, merci. Hello, I'm great, thank you. Hello, Zeb, good dog. Ciao, sto benissimo, grazie. Hola, muy bien, gracias. Jak σας? Είναι πολύ καλά. Здравей, много благодаря. Че știu și scot dobrze și prieten. Hola, ești ultima pregada. Claire, e adevărat că toți francezii mănâncă croissant în fiecare dimineață? Mais oui, bien sûr, avec du café et un journal du matin comme tout vrai parisien. Emily, voi englezii încă mai folosiți cabina telefonică roșie? The red telephone box is a tourist attraction, but also a symbol of Great Britain. Greta, nemții sunt mereu punctuali? Yeah, immer pünktlich. Luca, voi italienii gesticulați atât de mult când vorbiți? Sì, parliamo con la mano. Carmen, toți spaniolii știu să danseze flamenco? Por supuesto, es parte de nuestra alma. Eleni, am auzit că toți grecii mănâncă gyros în fiecare zi. Ne, jeme polița zilei. Ivana, e adevărat că bulgarii dau din cap invers? Haha, da, Marco Aquașcu. Zofia, toți polonezii mănâncă pierogi? Tak, babcia, robina lepsze. Ines, voi portughezii chiar atât de mult iubiți faptul și peștele? Bacalhau e muzica de alma. Ce minunat! Culturile europene trebuie să fie cunoscute și prețuite. Limba fiecăruia e o comoară, iar împreună suntem mai bogați prin diversitate. Trăiască prietenia! Vive l'amitié! Long life friendship! Slibi Franșă! Viva l'amicizia! Viva l'Amsterdam! Zito и filia! Живее приятельството! Не жие прижастник! Viva amizade! Trăiască prietenia între toate popoarele europene!